cu mășcadă. Прямо капает. Следующий. Да, да. Да, принеси. Я еб... Ce-i chiar în cură? Издала мыка, бля, прямо вот это дешево. Да. Pe urmă filmez cum încurc sânge din gură. Ce schinare? Chestia. Sau schinarea de de urma ta, e lac să scândăr. Du-ți spune și eu duci. Du-ți. Dar eu nu să. De ce? Haide! E bună, e cu Ой, я слява в кому, дайте мне. Te trăgea puțin bună. Берешься. Ой, блядь, чёрт! Вот так вот залетает. И он шорить ходит. Ой, фериță, băi! Dați-vă seama. Pula foșei. Bea încurc sânge din gură închis, da măsă. Am chicat în cap, ne-am făcut în genunchi în bot. Hai, băi, care-i următorul? Hai să ai Dumnezeu, măi, și nu lua atâta. Și Gioră pare zburca broscă. Ia n-a venit altcineva să filmați. Я на Максу, да? Hai, feriță. Я fugiți, nu stai. Hai, vă mai are vreo două picoli să ne la doilea fal, că-s pizdeț o făcut acolo. Я fugiți, sare, ia de sare. Ia de sare. Văd că ne-am la bun. Oi, sar și eu, a doua oră. O, în cap, nahui, o! Stai și iese. Scoase. Băi, dar tu ia ca fără o mână. Știi ce doare? Ce vă aproape, el vei mă înveți o mână. Ca pravară sar pământ. Ia mai îngrămădește. Ia oprește. Sare căcău. Oprește, George, mai îngrămădim o mână. Ia de încolo. Feriți-vă că încerc și eu încă o dată. Apar cumva ne pot. Ia atent cum mai o dată în bot. Închis, dar nu. Ui, bля, la. Wow, bomba! Ah, bomba! Hai, ia te este ud. Ой, бля. Ой, vă feriți, sar filmul și eu cu Nico amândoi, da. Hai, Giora, sar. Nicu, stai! Ce faci tu, po? Veri ești! Hai, Jack, să stai! Hai, Jack, tu. Poate bag să mă. Hai, stai! Nu, hai, stai. Hai, dar stai, sar eu.
Fegea! Fegea, că am mătit șuier tot. Mănușele? Mănușă. Hai, Homse! Hai să-l îngrămădim. Hai să-i mă făcăm până. Voi luați așa mai îngrămăditul alea, că eu vreau să mai ieftă o dată. Ce de-a arată aici, oare? Cine ne-am pus în gurnii bun? Da, un ciortică. Știi ce lui e? El când faci, el trebuie să faci, știi?